中がトップの。
Tu o Catarine? Nu, e Zed. Păi de ce l-arată pe tot pe tangenul? Se schimbă tangenul și pe Zed? Da. Ha? M-ai supărat rău, bă. A, mă, ai dat kill aici liniștit. Nu, cu aia, uite cât am pierdut farm. A luat kill-uri. A luat două kill-uri, a luat kill-uri pe ăsta, pe Cheta, în pula mea. Hai, nu mai face de astea, nu mai, da. Nu mai face de astea, mă, men. Cheta, pare rău. Figurol a făcut dead din cauza mea. Credeam că te-ai la adversari. Da, pula mea. Ăsta probabil te înjură. Nu, te înjur pe tine, coaie. Trebuie să-ți iei cheia. Și aveai cheia la tine. În mașină, mă, de unde vrei să știu eu că... Bă, te știe, te miroase. Vreau să fac Drake-ul. Mamă. Ce pula mea, cu a face suraca cu aia? Ce t-a încercat? Problema e la altcineva. N-am engage. Efectiv n-am engage. Efectiv n-am engage, coaie. Uite-te la asta. Oh my god. Efectiv. Lasă-mă, nu mai fi. Mă piși pe el, coaie. Nu mai fi top. Să-i dăm buff lui Zed, putu-ți morții mătii de joc. Îi dăm buff lui Zed. Îi dăm buff lui Zed. Pune un ward la bar. Doamne, ce 4 ped, futu-ți morții mătii de 4 ped. Ești cu Cheta în meci, dar... Futu-ți morții mătii să-ți fut. Uite cu aia cât am pierdut. Să-mi bat pula, Codrine, cât m-ai nervat. Da, bă, coaie, că n-ai pierdut, că ai stat 2 secunde, bă. Ba da. Ba da, în pula mea, că la 3 kill-uri, 2 kill-uri. Când m-am dus să răspund ție la ușă, să-ți descui ușa. Și tu ce făceai în timpul ăla? M-am dat bază, că era fight. Am. Dar să-ți răspund ție în pula mea, că nu știi să-ți iei cheia.
Are un level jumate peste mine, are 30 de milion peste mine. Și nu joc în silver să zici că nu contează. Păi, faci bani din jocul ăsta? Ce legătură are cu... Păi și atent, ce-ai făcut? Dai așa, nu într-o... Ai, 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 s-a întâmplat, ai, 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 ce vrei, moare cineva din asta? Nu moare nimeni. Eu zic așa, du-te și pe rom non-stop lua asta, că n-ai ce să faci pe mid. Fă rom non-stop și asta e soluția. Băgă-mi-a și pula, Codrine, băgă-mi-a și pula, Codrine. Eu asta zic, mă, du-te și pe rom non-stop lua. Lasă-mă cu aia în pace, lasă-mă cu aia. Bă, dar bă, mai căcaturi faci, mă, să-mi bag pula în ele de față. Bă, ești nebun, doar ai răspuns 20 de secunde, n-ai tata a făcut capa 15 minute, că și eu la fel am făcut. Prietenul tău merge pe primiza, e doar în joc și cred că îi scap eu dreaptă. Nu mai zic nimic. Ne-am mai scăpat noi drepte. Dă-mi pula mea, coaie. Bă, chiar tu realizezi că acum dacă ești frustrat, n-o să, adică nu o să fii nici măcar atât. Coaie, nu joc în emerald, nici măcar emerald nu mai ești. Nu joc în platină să nu conteze 10 secunde, am pierdut 20 de secunde. Ești nebun? Emerald nu ești, bă, prostule, dacă jucam eram diamond acum. Erai pe pula mea. Bă, nu știu ce trebuie, că niciun minion nu ești în stare. Ești că mă enervez la tot. Ești din cameră. Ești din cameră. Ești în pula mea. Te mai și enervezi degeaba. 10 secunde am semnat o match-ul tău. Puteai să-ți mori fight-ul ăla. Bă, lasă-mă, nu mă atinge, ieși în pula mea. Ieși în pula mea. Pula mea? 35 cm, 16, 20, câte? Nu mai pot că-s nervia, nu mai pot băga mea și pula în ăsta, nu mai pot că-s nervia. Să-mi bag pula că-s nervia pe ăsta, coaie. Bă, a luat ăsta 2 kill-uri că m-am dus? Că m-am dus? M-am dus să-i răspund la ușă, băga-mi-a și pula în ea de chestie, coaie. Mă duc să-i răspund lui ăsta la ușă. El nu-i în stare. El nu-i în stare, coaie. Morții lui de joc. Două levele peste mine, coaie. Mă bate un ratat pe mid. Da, bro, știu că e frustrant și ideea e că nu o să mai poți juca meciurile viitoare cum trebuie, că ești prea tiltat. Exact. Exact. Bă, coaie, nu e ca și cum n-a avut cheia la el. A avut cheia la el doar că a lăsat o mașină știind că sunt acasă. Pula mea, coaie.
stați amândoi sau e casa lui? Casa cumpărată de părinții lui. Asta o să-mi dea dive. Ce flash e stacheta, mâncați și pula ta. Dacă mă bat cu Zed o să-mi dea one shot. Mă bate ratatul ăsta, mă, frate, mă. Ești nebun? Ești cringe că joc contra Zed cu și Katarina? Când mai e casă din Vladimir și așa mai departe, da, exact. Și n-ai cum să-i banezi pe toți, exact. Îmi pare ok, t-ați prea tiltat. Mult prea tiltat. Mult prea tiltat. Bă! Whatever. Whatever. Întreaga săptămână am fost. Îmi ia farmă cu aia asta, mâncați aia și pula ta. Întreaga săptămână am fost trollat, am pierdut 300, nu 300, mint, 250 de LP-uri am pierdut. Și după ce am fost trollat de echipa mea, sunt trollat și de propriul coleg de cameră. De apartament. Winnable, ca și chipul bune și-au bot de căcat și tot la fel, doar trebuie să scalați și e good. Da. Oricum, faza asta de aici a fost câștigată de mine și Cheta. Am revenit în meci, dar greu, frate, greu. Trebuia să am scorul 10 cu 2. Adică greu rău de tot. Greu, rău de tot. Îmi place să risc. O să-i scot de pe mut. M-am mai calmat puțin. Nu m-am calmat de tot, dar m-am calmat puțin. Deci și-a ratat tot. Zed-ul ăsta
Și-a ratat tot. Bă, tot a ratat. M-a bătut din hituri. Din hituri m-a bătut. Ca să vă dați seama ce înseamnă campion. Cum să dați grind cu Z, care efectiv există item care îi dă attack, ability haste, damage to champions și damage blocked. Damage blocked. Cum să dai grind? Și campionul meu e un pișat. Un pișat față de ce. Și uitați-vă cât de ieftin costă itemele lui. Bine, eu acum mă refer la cât se vând. 1960, 2030, 2300. Ăsta se vinde la 2100, ăsta se vinde la 2240. Și Rabadonul meu costă, se vinde la 3000. Sau la 2000. Du-te, du-te. Ok. No, e ok. Mersi, mersi. No. No, e ok, e ok. Nici nu s-ar fi ajuns aici dacă nu pierdeam fight-ul ăla pe bot. Foarte multe kill-uri aveam. Acum aș fi avut scorul 18 cu 6, ceva de genul. Poate nici măcar 6 dead-uri, dar 18 kill-uri aveam minim. Dar aveam toți dragonii acum, pentru că eram ahead. Dar trebuie să stau să mă joc contra asta. N-avea umbra la R, nu știu. Aici trebuie să joc cu cap, fiți atenți. Am zis. Baron. Dă-i în ăsta. Dacă mă așteaptă Z, am încurcat. E Z-ul acolo. Perfect.
Perfect. Ce face Cheta la faza asta? Bine, poate să fie un bun bait pentru mine. Ce faci, făcăpiatule? Ăsta a dat în minion. Doamne. Al meu a dat hit în minion și ăsta așa magic resist. Dar ce ți-ai căpiatule magic resist ca un singur AP? How do I build against Colgate? Who the fuck is Colgate? Dacă o să pușeze ăsta, mă duc pe el. Nu e. Ăștia acum vor să mă prindă. Și trebuie să joc cumva ei să nu mă prindă. Ok. Ok. Cheta, ce faci, tata? Cheta, mănânci meci, mă, frățioare. Ăsta are 800 de stack-uri, ar trebui să fie ok, dar e inutil. Dă-i Cheta, dă-i Cheta, a murit.
Păi am efectiv am Gea și Zonia. Și noi ne batem cu ei. Am Gea, Zonia. Pula mea. Să mă joc cu 4 pedele în pula mea. N-a jucat, ok. Te văd chetan, ești live. Am pierdut contra un român, coaie. I-am pierdut contra un român în pula mea. Contra un român era să pierd eu meciul. Contra un fucking român era să pierd eu meciul, pula mea. Dracu, Cheta 16k damage. Bă, nu a avut ce să facă. Adică, uite, ieșea de carry-ul advers, uite, gen... Zedu i-a dat 16k că s-a dus build prost. Cheta nu s-a dus build prost. I-a făcut gank-uri Zedu, guys. N-a avut ce să facă. I-a făcut... Gen, eu am fost un pic AFK, Zed a făcut gank-uri bot, a avut, la un moment, ăsta, Zed a avut 7-0 la un moment dat, știi? Adică, pula mea. Înțelegi? Dar nu ai de ce să te duci on hit contra campion de nu sunt tan și trebuia Kraken Infinity. Bă, chestiile astea nu le știu. Chestiile astea chiar nu le știu. Ban, Vlad Big Boss. Is there any way I could possibly vote lane I'm OTP to each 2 million points? Da, într-adevăr nu trebuia să se ducă on hit. Merge Trinity-ul contra orice... Champ. Da, nu mă pricep pe de carry, guys, dar cel mai probabil da, nu mergea să se ducă on hit. Joc eu Ashe, ok. Beatul ăla de-a mișcat atunci 1v1 pe Discord. Eu cu Ashe, tu cu Trinda. Bă, nu mai țin minte, chiar nu mai țin minte, sincer. Și având în vedere că era doar ZD, îi dădea one shot, mai mergea Anatema sau I don't know cum se numește. Bă, pe AD carry Anatema nu merge. Chiar nu merge. Chiar nu merge.
Bun. Ce-și pica? Da, până minută 15. Bă, n-a fost meciul lui, mă, n-a fost. Adică, până la urmă, eu am furat kill-urile. N-avea... Imaginați-vă că Cheta nu avea cum să dea damage dacă eu dădeam one shot la enemy. Și Cheta, gen, eu l-am trimis între ghilimele. Eu l-am trimis pe Cheta side, pentru că dacă m-aș fi dus eu side cu Katarina, eu fiind ahead, Cheta n-ar fi făcut nimic. În schimb, l-am lăsat pe Cheta side, unde era și Zed. Și mă duceam eu fight-uri ca să-i bat pe ea, adică n-are... Se explică damage-ul lui. Damage-ul ăsta este de... Damage-ul ăsta e de... Așa. O să mă joc un build pe care nu l-am mai jucat de foarte mult timp. Diamond acum? Foarte tare, foarte, foarte tare. Foarte tare. Xerath. Nu mai e asta junglă. Xerath mid, guys. Știu că mi-am luat poțiune, dar o să înțelegeți de ce. Pentru cei care ați intrat sau cei care n-ați mai intrat la mine, când mă joc la strategia asta, aștept până când fac 500, nu, până când fac 500 gold de fapt, ba da, 500 gold, mă dau bază și îmi cumpăr Dark Seal-ul și poțiunile astea. De asta nu-mi cumpăr poțiunea asta, pentru că aș pierde 50 gold. Și Doran Shield-ul plus Second Wind doar trebuie să mă țin în viață până când fac rost de 500 gold, m-am dat bază, mi-am luat Dark Seal-ul și poțiunile și îmi dau teleportă. Cam asta e ideea principală. Hai să vedem. Văd că are aproape 2 milioane de puncte pe Xerath și din ce văd o să dea permapush, așa că... Trebuie să fim atenți. Trebuie să lăsăm milionii să vină în tureta noastră, dar nu atât de mult cât să se dea crash la wave. O să mai dea un... o abilitate de aia curând. O să o dea fix când o să dau Q. Sau nu. E ok, e ok. E decent. Avem 200 gold, trebuie să nu prea arată minioni. V-a plăcut asta? Ce bait? Bun, încă 250 gold, dar trebuie să mă țină viața asta. Mai ales că o să fac și level 3.
E ok. Să încerc aici perma... Perma push. Bun, bază. Bază teleport. Deci, viața m-a ținut. Am teleportul, ăsta are bariera. Eu o să vin cu viața full, el nu. Nici n-a pus sword căpiatul ăsta. Bun, în cazul în care vrea să pușeze, eu o să îi fac freeze. Dar o să vină Diana din partea asta, așa că o să punem ward. Ok. No, nu da flash-ul. A pierdut cannon. E perfect. ...118. Cum fac eu să iau cannon-ul ăsta? Aș putea să mă stau, că nu mă moară. Nu vreau neapărat să iau minionii, cât vreau experiența. W spate, aștepți. QE. Perfect. E amuzant că nu se face petting pe mid. Noi facem gank-uri lui Seth. Tare, nu? Ce faci, căpiatule? Te distrezi. Mă bucur. Are level 6. Ce tricou. Acum a trebuit să mă iei la cameră ca să văd. Oh my god. Da, meciul ăsta o să fie pierdut. Set care pierde contra Shen. E o chestie pe care n-am mai văzut-o până acum. Set să pierdă contra Shen. Tare, nu? Tu nu vrei să iei... Vai de morții tăi, frățioare. Bravo. Ați-vă-le ăsta. No, n-ai o șansă cu datul ăsta. Prea special. A, e băiatul care are 2 cu 10, înțeles. E băiatul care meciul trecut a avut 2 cu 10 și l-am distrus. Tare.
Am înțeles acum. Tare. Asta moare. Ireal așa ceva. Ce faci, copiatule? Ireal.
Urât meci. Cred că ăsta are cont cumpărat. Urât rău de tot. Urât, urât, urât. Ce mă? Ce mă? Ăsta are hack. Ăsta cred că joacă cu necuratul că...
Hai Draven-e tata, fotu-te în gură să te fut. Are cont cumpărat, nu există. Nu există să ai astfel de meciuri. Asta are cont cumpărat. Cum îi dai, Doamne, la mine în echipă? Cum îi dai, Doamne, la mine în echipă? Cum îi dai? Cum îi dai la mine în echipă, Doamne? Cum pot eu să am norocul ăsta, Doamne? Hmm? Cum? Cum pot eu să am norocul ăsta? Dragon. Cum pot eu, Doamne, să am norocul ăsta? Să joc bine fiecare meci și să am astfel de oameni în echipă. Cum pot? Cum pot eu să am norocul ăsta? Hm? Spune-mi și mie, Doamne. Cum pot eu, Doamne, să am păște în echipă? Cum pot eu meci de meci? Să am astfel de animale în echipă? Ca cât de norocos pot să fiu eu? Uitați-vă la asta. Setul ăsta e altceva, e un handicapat. Nu și-a dat nici ultimata. E ireal. E ireal așa ceva.
Yeah.
De ce jucători? Uitați-vă ce animale am în echipă. N-ai cu cine, bă, frate. N-ai cu cine. Singur am mișcat. Singur. Asta trebuie raportat. Trebuie să-i fac etichet. Efectiv, n-am avut ce să mai fac. Era... so fucking bad. El îmi scrie, dați-vă cu aia. Te pup, figurul. Mai bun eu. Aha. Mhm. Uitați-vă ce scrie brotacul ăsta. Nu mai fi supărat. Mai bun el. Bun. Mai bun el. Îmi cer și eu scuze la toate patru pedele care îmi pierd meciurile. Ăsta ar fi unul din ei. Dacă ăsta nu-i cont cumpărat, eu n-am cuvinte. Dacă ăsta nu-i cont cumpărat, eu n-am cuvinte. Sau...
al acestui băiat. Să văd dacă mi-am... ăsta e? Cred că ăsta e. Sau al acestui băiat. Nu cred că e nici ăsta cont cumpărat. Am dat și subscribe. Să nu fi supărat. Că am câștigat. Toți sunt supărat. La drift boss. Merit mod pentru ca Isaia să știi. Stai un pic. Nu știu dacă ai jucat de ce atât de bine. Păi bea, că îi place. Ai avut un scor ok pentru că ai avut așa? Sustain foarte da. Mare de la, de la echipa ta, adică ai fost foarte protejat. Adică în privința asta cred că ar fi trebuit să ai mai multe kill-uri, dar build-ul tău a fost foarte prost. Adică match-ul a stat în picioare doar pentru că mi-a făcut eu magic resist. Ali și Shen, da. Match-ul a fost ținut în picioare doar pentru că nu te-ai dus AD. Dacă te-ai fi dus AD, meciul era gata de foarte mult timp. Dar te-ai dus AP și asta m-a făcut pe mine să mă duc magic resist. Poate ai dreptate, mulțumesc. Nu e un sfat, că nu sunt în măsură să dau sfaturi la jucători de AD carry, dar ce-ți pot garanta e că meciul ăsta nu mergea pe Kai'Sa. Adică ai avut Diana, Alistar, Shen care a fost AD, da, și ăla de magic damage. Alistar, tu, Xerath și Diana, 4. Dar, overall, GG, mersi la fel. Ia să vedem. Azir Nidale. Aș putea să mă duc. Uite, meciul ăsta am foarte multe variante. Și una din, indiferent ce variantă aleg, s-ar putea să fie varianta cea mai bună sau s-ar putea să fie varianta cea mai proastă. Am varianta să mă duc full AP, ceea ce înseamnă că o să am cel mai prost sustain early. Sau am varianta de a juca la sustain, dar să nu pot face roamuri. O să joc așa.
Salut. Foarte greu numele tău. N-am cum să ți-l citesc. Dar salut, băiatul de la Cheta de pe stream. Fenomeno. Ok. Deci l-avem pe Walking Dragon. OTP de... Ok. Hai să vedem. O să joace la Poke, da. Hai să vedem o cata adevărată. Putem spune chiar post rank 1 Katarina pentru 2 săptămâni și ceva. Dar am scăzut din cauza idioților. Asta joacă la sustain. Faci gank? Serios? No. Mi se dă dive. Nu cred. Dă-i frățioare, dă-i că am sustain-ul de pe lume. Dă-i, dă-i, dă-i că dai bine. Da, bro, tăcel, mai dă-i. Thanks for a cover, she did my top jungle. Am nasol. Fuck. An enemy has been slain. E skin custom și costă bănuți. Este un skin custom și costă 15 dolari, cred. Hei, ce-mi plac jucătorii ăștia. Nu o să poată să dea push. Se face crash la wave-ul ăsta nasol. Brătăcile, aș putea să mă bat cu tine. Brătăcele, tată, o să facem aici WQ. Să mă bată mama, cât de mega dat.
Uitați-vă și voi. Uitați-vă și voi, uitați-vă cu cât a rămas. Uitați-vă și voi. Și faze de-astea te fac să pierzi meciul. Faze de-astea te fac să pierzi meciul. Faze de-astea te fac să pierzi meciul. De ce nu ai luat? De ce n-ai luat ăștia? Fuck voids. Și că fuck voids, they are useless. Cum pula mea să zici că they are useless? Doamne, așa ceva n-am întâlnit în viața mea. They are useless. Înțeles. Iartă-mă pe mine, scuze. Nu înțeleg de ce am mai fi băgat ăștia în joc dacă sunt useless. Oricum, probabil știi tu mai bine că e jucător la 35 de LP-uri. Probabil știi mai bine că ești jucător la 35 de LP-uri. Fuck voids, auzi la el. N-am flash, bă, frate. An ally has been slain.
talent. Să zicem. La 3 milioane jumate de puncte, cred și eu. I'm an idiot, sorry. Știm și noi asta. Ce m-a așteptat curva? Ce m-a așteptat curva? Curva! Fiar mama, ce m-a așteptat? My bad. Greedy rău pentru play-ul ăla. Greedy rău. Nu vrei și tu la Void ăștia? Nu vrei deloc? Lăsa wave-ul. Lăsa wave-ul. Perfect. Pst. Am crezut că o să dea flash ceva, de asta am dat eu în spate. Ce vrei, frate? Cred că mai poți să iau un plate, nu? Da. Bun. Nu faci asta. Te rog, eu nu faci asta. O risc un pic. O să iau mejaiu. Știu că o risc, dar aia. Asta o să mă bată. Mă bate asta. What the fuck? De ce are damage-ul ăsta? Bă, voi vedeți? Double
Efectiv. Azir ăsta n-a avut un kill. Asta mi-e crucea dacă Azir ăsta a avut un kill cât am fost eu pe linie. Asta mi-e crucea. Asta mi-e crucea. Asta mi-e crucea. Mă piși pe el de joc. Eu nu pot să câștig un match. Asta mi-e crucea. Are ultimată. Are ultimată pe Lee Sin și el nu dă ultimata pe... whatever. Sunt alți jucători mai buni care trebuie să câștige. Putu-i mama lui de joc, cine m-a pus să mă joc jocul ăsta vreodată? 1 cu 7. Se repetă meciul trecut. Ați vrea 35.
Fix Aatrox trebuia să ia kill-ul. Fix Aatrox. Și noi nu luăm Drake. Listen-ul meu se duce bază când asta e mort. A ajuns rankul ăsta un căcat. Un căcat a ajuns. Și acum o să mor eu. Eram sigur. Un căcat a ajuns. A ajuns Azirul ăsta să mă bat. Azir care n-a mișcat în fața mea. A ajuns să mă bat Azir. Zece cu 5 Azir. Sunt curios cât avea scorul. Ia să vedem cât avea scorul. Aveam 4 cu 1 cu 2. Atât aveam eu scorul, 4 cu 1 cu 2. 4 cu 1 cu 2, atât aveam eu scorul. It is what it is. Salud.